Este antrenamentul zilnic al căților. Să vedem cine câștigă cu asta. Hai, cam bravo! Au! Se mai întâmplă. Bravo, Tara! Prima oară Tara când aduce măsura. Bravo, Tara, bravo! Vezi cât o fură Cam. Capă. Hai, Cam, hai, hai, hai! Hai, bravo! Bravo! Ia! Loc, graie. Și Și bineînțeles aici avem diva, care ea este o divă, nu se amestecă cu plebea. Și care nu prea aleargă, e mai putroasă. Hai, Tara, hai! Hai, Tara, bravo, bravo, bravo! Bravo, Tara! Bravo, lasă! Lasă! Ia! Chestia este foarte grea, are aproape 1 kg. Dacă nu chiar mai bine. Anico, bineînțeles, Anico, bravo, Anico! Bravo, Anico! Bravo, bravo, vino aici! Hei, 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 eu aici, hei, aici! La mine! Bravo, mersi! Ia! Da, iar diva este la buzunare. Măi, de ce ești puturoasă? Hai, Cam, bravo, bravo! Lasă! Ia! Ridică-te sus că nu. Hai! Hai, Cam! Ne atacă prin tale pe toate părțile. Dar rezistăm dur! Da, mami, ce este? La muncă! La muncă, du-te la muncă! Haide, Cam, hai! Cam a început să obosească. Hai, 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 hai! Haide, Cam! Lasă-o! Lasă! Aici mă impun, într-adevăr, asta e jucăria mea și o împart cu ei. Aici nu trebuie să le las lor. Adică ei n-au voie să ia din mâna mea. Nu e voie. Cade! Și în ultima parte o să ne jucăm cu mingea, care e mult mai ușoară. Dar îi face ca alergă. Bravo, bravo, bravo! Ia! Obosit și soară. Hai, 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 hai! Haide, hai, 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 hai! Bravo! Hei! Lăsați-o în pace. Lasă-o! În general, Cam câștigă și chestiile astea, dar mă mir când l-a lăsat Anico. Bravo! Bravo, Cam! Cam e ca în șmecher și fură toate mingiile. Și biluțele, și jucăriile, tot. El vrea tot. Și fură startul. Da, și fură și startul, să duce și stă mai în față. Însă, dintre toți are cea mai mare viteză. Bravo, Cam! Bravo, Cam! Hai! Bravo, Anico! Anico, pitica familiei, câștigă! Titi, lasă-o în face. Nu mai știu câte lasă. Dacă vrei asta, aleargă să o câștigi. Ce vrem? Hai, Cam! Haide! Haide! Hai, Cam, hai! Bravo! Ai obosit, ha? Lasă! Când Lucan începe să-i cadă jucăria din gură, este încă obosit și trecem la minge. Mai dau 2 turi așa, ca să obosească tare. Haide, bravo! Bravo! Hai, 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 adu aici! Hai, nu da de adura! Ia-o în gură! Hai, adu, Cam, hai! Ce altcineva? Lasă! Renunțăm la jucăria asta și scoatem generatorul de nebunii. Cine e la minge? Cine e la minge? Ia! Cine? Unde e mingea? Unde e mingea? Mingea, unde e mingea?
Ia, unde merge? Hai Fifi, vină mai încoa. Atent? Ai o frunză pe mine. Cam tu cu cine votezi de acolo? Hai mai aproape, hai. Atent? Atent? Toată lumea atent? Nu săriți la minge, aici n-aveți voie. Acum vreau să-l mai chem pe Can aproape că fură startul și nu-mi place. Can, vino aici! Hai, hai, hai! Haide! Ia, priviți? Iau! Papagalul, bineînțeles că a fugit primul. Hai, Can, hai! Bravo! Nevoie? Ia! Hai, Can, hai! Haide, hai! Bravo, tati, bravo! Bravo! Lasă! Ia! Putoarea casei. Tu ești putoarea casei. Tu, da, tu ești putoarea casei. Tu ești putoarea casei. Tu ești putoarea casei. Cine aduce mingea? Bravo, Fifi! Fifi, prima dată, Fifi, bravo, bravo! Ia, oricum era cu mingea. Ia! Ce vrei să-ți dau? N-au. Diva seamănă foarte bine cu mama ei, Cookie, care se prezenta și la deget. Ea n-are nicio problemă, ea e prietena omului. Lasă. Ia! Și acum la vânătoare de minge în tufișul. Tot Can a găsit-o, bravo! Și cu asta s-a încheiat partida zilnică de antrenament. Hai, Can, adu mingea. Lasă. Hai, hai acasă, hei, hei! Hai, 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 hai! Haide, hop.